Bună ziua, oameni buni! Vreau să vă arăt și să petrece aici la Iediniț. Nu, e în altă saturi, în alt ceva. Data e 24 septembrie. Uitați, acolo e Panhalipa, aici e Moara, acolo sunt casele. Vă închipuiți? Noi vrem să ducem copiii mai... Și că uitați, și aici. Asta e catastrofă. Dau un miros. Uitați și. Și unde se duce tot apa? Vedeți? Mai departe. Uitați și aici. Bahnă. Domnule primar, dumneavoastră vreați să faceți și normal. Uitați ce se face. Iaca. Cum copiii se aici se duc. Luați măsuri. E data 24 septembrie. Vă închipuiți? Și de mult nu plouat, dar asta e băhlitură. Un miros nesuportabil. Și că uitați, tete, ia ca așa. Și că încolo sunt casele. Aici se vede, e Moara. Mai la deal e școala Panhalipa. Și vă închipuiți, ia ca cum trebuie să mergem pe înglod, să nu târzi copiii la școală. Rușinii.